Bate vântul cam tare. Aici este o zonă foarte abruptă și sper să nu mă accidentez, dar vă voi duce la probabil cea mai mică plajă din Gibraltar, deși nu este o plajă oficială. Are un petic mic de nisip și este foarte populară cu posesorii de câini, deoarece aici în Gibraltar pe timpul verii este interzis accesul câinilor pe plajă. Așa că multă lume profită de faptul că acest loc nu este o plajă oficială. Deci practic au voie să își aducă câinii. Chiar nu văd câini cu această ocazie. În distanță, în capăt, vedeți această plajă foarte mică. Accesul este greoi, de asemenea se merge pe lângă acest zid și lățimea este mai mică de 1 metru. Riscați să cădeți în apă dacă nu sunteți atenți. Înapoi pe acest scurt, dar foarte abrupt urcuș. Vin și mașini. O încărcate de câini. O problemă aici în Gibraltar este traficul. Din câte am citit, este țara cu a 4-a cea mai mare densitate de mașini pe cap de locuitor, undeva în spatele Hong Kongului, Monacoului și nu mai aduc aminte a 3-a țară. Foarte multe mașini pe metru pătrat, ceea ce înseamnă o problemă foarte mare cu parcarea. Parcarea publică, dar și rezidențială. Locuri de parcare se scot la vânzare destul de rar și atunci, în funcție de locație, costă oriunde între 25.000 până la 50.000 de lire. Deci poate fi costisitor să aveți o mașină în Gibraltar dacă nu aveți unde să o parca. Intrăm într-un tunel îngust. Voi lăsa mașina să treacă, deși am prioritate, dar mi-e mai ușor să las mașinile să treacă decât să țin oamenii în loc 2 minute. Gibraltarul are o rețea foarte, foarte extinsă de tunele din cauza poziției strategice cu ieșire și la Marea Mediterană, Oceanul Atlantic și la capătul continentului. De aceea, pe timp de război, de fapt și pe timp de pace, au fost construite o rețea imensă de tunele. Se spune că sunt mai multe tunele decât străzi. În Gibraltar, lungimea totală a tunelelor este mai mare decât cea a străzilor, a drumurilor. Multe din tunele nu sunt date către exploatare în momentul de față, încă sunt blocate sau ascunse. Câteva sunt deschise și au fost transformate în drumuri de acces. Aici suntem la o plajă foarte populară cu localnicii. Sincer să fiu, nu știu de ce. Majoritatea este beton. Aceste 2 piscine nu sunt deschise acum. Încă e început de aprilie, nu este sezon.
Dar chiar și când piscinele sunt deschise, eu nu înțeleg această fascinație a localnicilor cu această plajă din beton. Dar, în fine, gusturile nu se discută, nu? Miroase foarte bine a mâncare, a pește prăjit aici. Peștele fiind una din puținele specialități locale. Dar nu mă opresc să mănânc, pentru că dacă mă opresc, nu mă mai pornesc din loc. Cum vedeți prin filmele americane, principal automat de înghețată există și aici. O inițiativă locală de a mai aduna plasticul de pe străzi. Iarăși începe să bată vântul aici pe coastă. O altă întrebare pe care am auzit-o de mai multe ori. Bate vântul tot timpul în Gibraltar? Nu. Bate vântul cât vă așteptați să bată la mare oriunde. Cum bate vântul în Constanța, când sunt zile foarte vânturoase și zile când nu adie nimic, așa și aici sunt zile și zile. Ce cascadă minunată, poate vă gândiți. Să știți că de fapt este apă menajeră toată. Urmează acum un urcuș nu foarte abrupt, dar cam lung, de care nu sunt deloc fan. Însă nu avem încotro. Pe această parte este singura cale de acces către sud, către cel mai sudic punct din țară, care mi-aduce aminte de o altă întrebare sau mit, să spunem așa, că Gibraltarul este cel mai sudic punct din Europa continentală. Nu este așa. E aproape, însă Tarifa, în Spania, este cel mai sudic punct al Europei continentale. Voi face și un episod de acolo pe viitor. Am urcat acest mic deal de jos de acolo, de lângă cascadă, iar acum vom intra în tunel. Măcar este luminat și are bandă separată pentru pietoni, separată de mașini. Ne vedem pe partea cealaltă. Am mințit, am spus că ne vedem pe partea cealaltă, însă văd că tunelul este destul de bine luminat, așa că am vrut să profit de această ocazie să vă arăt puțin cum a fost săpat prin stâncă, în afară de acea parte la început care este consolidată cu ceva betoane. Aici puteți vedea exact stânca prin care a fost săpat tunelul. Se spune că după o ploaie durează în jur de 2 zile pentru ca apa care a căzut la suprafață, în vârf, să-și facă drumul până jos. După cum vedeți, stropi de apă cad din tavan și, din câte mi-aduc aminte, nu a plouat în ultimele 2 zile. Deci cine știe cât de veche este de fapt această apă care se scurge. O problemă cu tunelurile din Gibraltar: nu au ventilație. Deci nu este prea plăcut ca pieton să treci prin ele. Acesta este destul de înalt totuși, însă se simt clar gazele de eșapament.
Din fericire, aproape am ieșit, văd lumina de la capătul tunelului. Nu mai am mult. Am reușit, am ieșit din tunel. Ne-a întâmpinat această moschee construită cu sprijinul Regatului Arabiei Saudite și ne apropiem de capătul țării, vârful țării. Vedeți farul în depărtare. Cred că voi lua o mică pauză. Deja chiar m-a năpădit foamea și setea. Ne vedem mai târziu. Vă spuneam de vânt, că nu e chiar atât de speriat cum crede lumea, să aici chiar bate vântul, probabil cel mai vânturos punct. Chiar în spatele meu se află un deal numit Windy Hill, dealul vânturos. Iată, ne ajuns și la capătul țării. În partea de vest, peste Golful Gibraltar, se află Spania cu orașul Algeciras. Apoi coasta continuă până în cel mai sudic punct al Europei continentale, cum v-am spus, Tarifa. Apoi suntem exact în strâmtoarea Gibraltar și pe partea cealaltă, din păcate, este o zi nu foarte clară, altfel v-aș fi putut arăta Africa, Maroc și cu muntele Jebel Musa și Ceuta, parte spaniolă aflată în Africa. Ar fi chiar drept în fața mea, din păcate nu se vede astăzi. Sper că atunci când voi face episodul de sus, de pe stâncă, să fie vizibilitatea mai bună. Aici puteți vedea un monument în memoria celor decedați în 1943, când un avion care a decolat din Gibraltar s-a prăbușit și elicia este din avionul original. Avionul era plin cu înalți demnitari polonezi, inclusiv prim-ministru și generalul armatei, generalul Sikorski. Teoria conspirației spune că a fost un sabotaj rusesc, însă nu știu să vă zic mai multe detalii, nu cunosc. Niște case cu o locație foarte frumoasă, în opinia mea, aici, la capăt de țară, foarte liniștit, însă nu cred că mi-ar plăcea să fiu așa în văgăună, să mă vadă toți care trec pe lângă mine, cum fac eu acum. În schimb, liniștea și peisajul văzut din partea cealaltă, probabil că merită. Mă bucur mult să văd oamenii ieșiți din casă. Atâta timp cât nu sunt în număr foarte mare cum erau pe Main Street, în aglomerație, da, mă bucur să văd oamenii ieșiți la plimbare, la pescuit, cu familia în parc. Un sentiment de normalitate, fără măști pe față, cu barurile, terasele, restaurantele deschise. Sper ca și restul țărilor, cu puțin noroc, să aibă succes în combaterea pandemiei și să revenim la o normalitate pură, adevărată, cât mai curând. Dacă vă întrebați acum încotro o vom apuca din capătul țării, ei bine, vom merge înspre partea de est. Vom
coborî puțin, apoi urca puțin mai mult, apoi vom trece printr-un tunel la vale, vom ajunge la o plajă cu un nisip special. Vă voi da mai multe detalii la fața locului. Apoi vom merge în continuare către cartierul genovez, un fost sat de pescari stabiliți din Genova, Italia, acum câteva sute de ani, cu niște case foarte colorate, foarte frumoase. Apoi ne vom continua drumul pentru probabil încă 20 de minute și vom ajunge înapoi de unde am plecat la prânz. Avem aici un semn care ne avertizează că nu este acces pentru pietoni prin tunelul din față. Însă nu voi face calea întoarsă acum. Motivul pentru care nu există acces pietonal oficial sau legal este pentru că acum ceva ani buni, din păcate, un pieton care trecea prin tunel a fost surprins de o cădere de pietre și a decedat. Și bineînțeles, guvernul, în loc poate să ranforceze sau să pună plasă sau, mă rog, să întărească pereții și să facă un culoar separat pentru pietoni, le-a fost mai ușor să zică nu, treceți pe aici. Așadar ne aflăm în situația de față. Multă lume trece oricum. Pe partea estică este chiar singura modalitate de a trece din sud în nord. Altfel ar trebui să ocolim pe unde am venit. Iată ce ne așteaptă, un deal care nu arată atât de înfiorător, dar credeți-mă, după vreo 2 ore de mers, să zic, poate un pic mai puțin, și cu un genunchi nu foarte abil, nu este foarte încântător să urc, dar nu avem încotro. Greu. Nici mirosul nu ne ajută, vă imaginați. Ce mireasmă vine acum. Dar nu mai avem așa de mult până la capăt. Acest domn are tot respectul meu pentru că urcă acest deal pe bicicletă. Dar ce vedere! Am cucerit și dealul. Cum vom intra în tunel. După cum vă spuneam, interzis pietonilor să mergem. Da, acest tunel nu este la fel de populat ca celălalt prin care am trecut mai devreme. Este și mai scund și este și mai frecventat de mașini decât celălalt, așa că este puțin mai greu de respirat. Și nu există niciun fel de spațiu oficial pentru pietoni. Trebuie mers așa, mai pe arătură, mai pe stradă. Și mă rog să nu dea nimeni peste mine. Nu mai avem mult până jos. Se întrezărește lumina de afară.
Bineînțeles că mă voi plânge pentru că merg la vale. La deal nu-i bine, la vale nu-i bine. Plat ar fi cel mai drept, dar asta e. Deja mă cam supără puțin genunchiul. Când fac următoarea pauză, mă voi uita să văd cât de umflat este. Am un pachet de gheață instantă cu mine oricum. Și nu vă voi abandona aici. Am parcurs deja probabil 2/3, 3 sferturi din itinerariu. Așa că îi dăm înainte. Haideți că am supraviețuit și acestui tunel fără să se prăbușească vreo bucată de rocă peste mine. Și cel mai important lucru, aer curat din nou. Sunt curios ce e aici, în lateralul tunelului. Nu-i nimic, de fapt. Gunoaie. O gură de tunel. Nu-mi dau seama exact cât de adânc continuă, dar clar este blocat cu diverse. Nici o problemă, continuăm pe drumul nostru stabilit. Și iată priveliștea care ne întâmpină pe partea estică a Gibraltarului. Încă este soare, ceea ce e foarte bine. În curând soarele va trece de partea cealaltă a stâncii. Vântul se va înteți puțin și se va face mai frig. Dar deocamdată vremea încă ține cu mine. Trec acum prin niște mațachini. Am sărit acest zid care este puțin mai înalt decât pare. Dar motivul este: am văzut un punct bun de belvedere. Iată-ne. Ce priveliște!